телефона можно, а то у меня без приложения, Le да. trimiți bani? Да. Ai văzut? Aici tot timpul cântă câte cineva pe la metrouri și îs prieteni de-a lor, strâng bani de băut, cred că, și stau și te oprești și pe numărul de telefon le trimiți câți bani vrei tu. Interesant. Gata, Bibușca? Da. Bravo. Ciao. Mai uite încă unul. Wow, la ce cântă Bibușca? Deci poți să plătești prin aplicație. Давай pe aplicație. Ai dat bani la lăutar. Am dat la lăutar, fără număr. Своих детей и голосовых детей. Спасибо автору. Ce se întâmplă aici, Bibușca? Acum suntem la metrou și e foarte cald aici. Не